Sute de zăloani s-au înghesuit astăzi să-și ia porția de ulei de la Uniunea Europeană. La amiază, pe puțin 200 de oameni așteptau în coloană ajutorul european. Pentru cei 7 litri de ulei s-a stat 3 ore la coadă. Unii erau deja obișnuiți pentru că s-au mai îmbrâncit o tură și pentru celelalte ajutoare venite și împărțite încă de săptămâna trecută. Dincolo de fric și de timpul pierdut la rând, oamenii au fost deranjați cel mai tare de organizarea proastă a acțiunii de distribuție. Până pe la 8. Doar pentru ulei sau și celelalte? Pentru ulei, că celelalte le-am luat. Dar nu mai stat la încă o coadă? Am mai stat la încă o coadă, da. Și ulei cât primiți acum? 7 litri, 10, nu știu, până o învidea. Cât dar uleiul a mai rămas nedat? Pentru noi. Ceilalți iau toate alimentele care nu au stat încă o dată la rând. Bătaia de joc. Uitați cum se bag, lăsa sistemul de tot. Filmați acolo, să se vadă. Imediat stăm și așteptăm până... Cu filmatul. Anul trecut la fel a fost. Aceeași bătaie de joc cu bariera. Filmați acolo. A trebuit să dea acolo la adăpostul. Nu-i bună locația. Vedeți și spuneți acolo că nu-i bună locația asta. Și m-am pus acolo fiecare cartier și atât fineți deci nu se poate pe aceea, pe unde să intre, pe acolo să-și iese. Nici nu putem, uitați. Putem să ieșim cu alimentele de acolo, cu 3 plase. Nu putem ieși. Considerați că ar fi trebuit găsită altă locație? Da, eu consider că asta nu este bună locația asta, altă locație. Sunt atâtea la sala sporturilor sau undeva, un spațiu mai mare. Deci, dar un singur loc în tot orașul e suficient? Nu, nici asta, nici cu asta nu sunt de acord cu un singur loc în tot orașul. Nu, să zică, domnule, la primărie să afișeze cei de la șomaj într-o parte, pensionari în alta, deci sunt atâtea spații în zala asta. Aici, de la ora 9, vă dați seama. Nici n-am mâncat, nici nimic, stau aici în ghez de frig. Stați doar pentru ulei sau pentru toate? Eu astăzi stau pentru toate, pentru că așa am nimerit, dar sunt care stau numai pentru ulei. Așa e și... Mai vine și mai aprovizionează, mai stă și un sfert de oră sau 20 de minute până duce marfa înăuntru. Deci asta trebuia, nu știu, nu e bine. E la 9:30. Doar pentru ulei sau pentru toate alimentele? Toate, pentru toate. Mi-a înghețat picioarele, la picioare mi-e frică. Și cu ce o să le duceți pe toate până acasă? Dacă e cu autobusul. Unde stați, în ce cartier? Stena. Alții mai șmecheri au preferat să vorbească cu cineva să le țină rândul. Așa se face că cei care au stat cu orele la coadă aveau neplăcută surpriză de a constata când ajungeau în față că cel dinaintea lui are în mână mai multe buletine. Vine un țigan sau rom, cum vreți noi să-i spuneți, stă la rând, cu 7-8 buletine. După care vine toată trupa, toată șatracii și stai o oră până reușesc ăia să-și ia tot. Nu-i cinstit, nu-i corect. În Sălaj au ajuns luni 11 tone de ulei, din care 10 tone sunt distribuite în această perioadă în Zalău. Restul alimentelor de la Uniunea Europeană au început să fie împărțite celor cu venituri reduse încă de săptămâna trecută.